Gran Giulio. Doamne Soara Iulia, regeți în Giulio. Anișoara. Doamna Anișoara. Noi nimic. Copiii s-o luat în dragoste. Băiețel s-o luăm de aici. Hai, Anișoara. Ne-am întâlnit cu toți aici să sărbătorim. Astăzi este sărbătoarea autohtonă a iubirii, sărbătoarea dragobetelor. Vă invităm să pătrundem în tainele acestei sărbători. Ne naștem pentru a iubi, trăim pentru a iubi. Priviți în jur, nu-i cer și nu snori, doar are pe îngeri și pe tare de flori. Totul e hântic, vers și tărie, dragobete în parte, în lume iubire. Noi ne-am adunat astăzi aici pentru a descoperi acest mister. Dragostea prin zâmbe, dans și poezie, cântecul trandafir, flori de dor. Andrian. Era fiul babei Dochia. Acum să ascultăm poveste de dragoste în versuri a dragobetelor. Toți simțeau puterea ei de floare fermecată și ținea o prinsă veșnic ca lumina adevărată. Era totul doar sfințire în lumini, în zbor de îngeri, oamenii trăiau ferice, fără lacrimi, fără plânge. El iubirea o împarte, la sfârșitul lunii faur și la început de moarte. Cât copil împletit, din alb și din roșu dor, ce iubitele ca un veșnic, cu sărute mărțișor. Este ne face să zburăm spre infinituri și tot ea ne face să aflăm adevărata dulceață. Pentru dumneavoastră va răsuna cântecul Ești iubirea mea. Să fiu mereu cu tine.
Te iubesc tare, tare!
a privi amândoi în aceeași direcție. Așa, juriu, a cui declarație de dragoste a fost cea mai potrivită, cea mai frumoasă? Alexandru. Mulțumim, Alexandru. Mulțumim. Acum, pentru dumneavoastră, se va interpreta cânticul Cele-s gata. Gheorghiță, te invităm. Partenera lui.
aplaudăm! Chem spre sufletul tuturor în lumină. Doar El ne poate ocrovi cu adevărat, împărțându-ne speranța și înălțare. Браво! Браво! Аплодисменты!
Aplaudăm, da?